Prețurile cresc de la o lună la alta, o spun ultimele date oficiale ale Institutului Național de Statistică. Cel mai mult s-au scumpit zahărul, uleiul și untul. Inflația este însă în ușoară scădere. Cătălina Mănoiu are toate datele. Cătălina, te ascultăm. Bună dimineața! Bun găsit! Ultimele date anunțate de INS arată o inflație de 15,3%, o ușoară scădere de la 15,9%. Nu putem vorbi de reduceri de prețuri, de ieftiniri. Din potrivă, am asistat la scumpiri spectaculoase. De exemplu, pâinea este mai scumpă decât anul trecut, cu aproape 27%. Mălaiul s-a scumpit cu aproape 35%. Avem de asemenea o creștere spectaculoasă și pentru ulei. Ne costă mai mult cu aproape 44% un litru de ulei față de anul trecut, o scumpire foarte mare. Vedem la zahăr, un kilogram de zahăr ne costă mai mult decât anul trecut cu aproape 63 de lei. La fel, scoate mai mulți bani din buzunar pentru carnea de pui, este mai scumpă cu aproape 20%, la fel și peștele proaspăt. Laptele de vacă ne costă mai mult cu aproape 28% și vedem de asemenea că suntem nevoiți ca zilnic să scoatem mai mulți bani din buzunar și pentru fructe proaspete. Creșterea este de aici de 8,55%. Energia electrică ne costă mai mult cu 27%, au crescut facturile, iar gazul este mai scump cu 40%. Nu putem vorbi de ieftiniri, vedem ușoare scăderi sub 1% la servicii de telecomunicații și la servicii de telefonie. Acestea sunt datele anunțate de INS, care anunță scumpiri pentru acest sfârșit de an, și avem de asemenea și un avertisment de la Banca Națională. Deși spuneau că vom asista la o scădere inflației sub două cifre la începutul anului viitor, nu mai poate fi vorba despre acest lucru. Această inflație de două cifre va topi veniturile românilor până în prima jumătate a anului 2024.